Sinaxar, 2 noiembrie. Sfinții mucenici Achindin, Pigasie, Aftonie, Elpidifor, Anempodist și cei împreună cu ei. Achindin, Pigasie și Anempodist au fost creștini care au trăit în Persia și au suferit mucenicia în timpul domniei regelui Sapor al II-lea, 338-379, în anul 355. Ei erau slujitori la curtea regelui, dar în taină îi slujau Domnului Iisus Hristos. Părâți pentru credința lor au fost aduși la judecată înaintea stăpânitorului, care i-a întrebat de unde sunt deloc. Ei i-au răspuns: patria și viața noastră este prea sfânta treime, una în fire și nedespărțită, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, Dumnezeu unul. La un asemenea răspuns, regele s-a mâniat și i-a supus unor chinuri deosebit de crude. Dar ei au îndurat vitejește, cântând psalmi și rugându-se neîncetat. În timpul pătimirilor, în închisoarea unde erau ținuți, îngerii lui Dumnezeu li s-au arătat de mai multe ori. Iar odată însuși Domnul Iisus li s-a înfățișat sub chipul unui bărbat, cu fața strălucitoare ca soarele. Atunci, când unul dintre chinuitori, Aftonie, a văzut că, fiind cufundați într-un cazan cu plumb topit, mucenicii n-au pătimit nicio vătămare, a crezut în Hristos și a strigat cu glas tare: mare este Dumnezeul creștinilor! Pentru aceasta i s-a tăiat capul, dar mulți alții au văzut minunea și au crezut. Prin rugăciunea lor, sfinții au surpat mai apoi un idol de seamă al perșilor. Atunci regele a poruncit ca Achindin, Pigasie și Anempodist să fie cusuți în piei de animale și aruncați în mare. Însă Aftonie, care deja primise cununa muceniciei, a apărut însoțit de 3 îngeri strălucitori și a adus pe cei 3 mucenici pe uscat și i-a eliberat. Prinși din nou, sfinții mărturisitori au fost supuși la alte multe chinuri, în urma cărora Elpidifor, un mare dregător, alături de 7000 de perși, a îmbrățișat credința în Hristos, tuturora tăindu-li se capetele. Într-un sfârșit, Achindin, Pigasie și Anempodist au fost aruncați într-un cuptor cu foc, alături de 28 de soldați și de mama regelui, ce și-au mărturisit într-un glas credința în Iisus Hristos. Și astfel, prin foc săvârșindu-se, și-au încredințat cu toții sufletele în mâinile lui Dumnezeu. Pentru rugăciunile sfinților mucenici, Achindin, Pigasie, Aftonie, Elpidifor, Anempodist și cei împreună cu ei, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.